Timp de un an, în fiecare zi, cineva îmi trimitea un buchet de trandafiri. M-am străduit tare mult să aflu cine îmi trimite acele buchete superbe, dar abia după un an am reușit să aflu cine era. Lucram la o companie tare mare. Ieșisem de ceva vreme dintr-o relație care nu îmi adusese decât tristețe și dezamăgire și nu mai voiam nici în ruptul capului să aud de bărbați, de relații sau de orice altceva ce ținea de viața de cuplu. Mi-am promis că mă concentrez mai mult pe mine, pe dezvoltarea mea personală și că nu mă va mai interesa niciodată să am un partener. Nu mai credeam în dragoste, în fidelitate sau în căsnicii reușite. Începusem să cred că dragostea adevărată nu o pot vedea decât în filme. Eram sigură că în realitate nu există așa ceva. Într-o zi de luni, mi-am pus un costum elegant pe mine, mi-am luat în grabă geanta cu toate dosarele, am luat un taxi și am plecat spre muncă. Urma să țin o prezentare foarte importantă, în fața a mii de oameni. Știam că prezentarea va fi perfectă, deoarece mă pregătisem cu câteva săptămâni înainte, dar totuși aveam emoții. Când am ajuns la muncă, m-a întâmpinat colegul meu care mi-a urat mult succes. Nu a mai durat mult și marele eveniment a început. Erau prezenți tare mulți clienți ai firmei, dar și persoane importante din conducerea firmei. Totul a decurs perfect. După prezentare, colegul meu a venit la mine și m-a felicitat. L-am îmbrățișat și i-am mulțumit. Apoi am plecat acasă. În acea după-amiază am fost la cumpărături, cu gândul că apoi nu voi mai ieși deloc din casă, ci voi sta liniștită pe canapea cu o ceașcă de ceai cald în mână și mă voi relaxa după acele emoții din acea zi. Când am ajuns acasă, mi-am schimbat hainele cu ceva mult mai comod și m-am pus să-mi gătesc ceva. Dar la câteva minute, am auzit un ciocănit la ușă. Înainte să răspund, m-am uitat pe vizor și am văzut că era un curier. Ciudat, deoarece nu comandasem nimic. Am deschis ușa, iar el mi-a înmânat un buchet de flori. L-am privit ușor și i-am spus că nu am comandat acel buchet de flori și că este posibil să fie vreo greșeală. Atunci el mi-a spus că a fost trimis să-l livreze la adresa mea. Am luat florile și am intrat înapoi în casă. Era un buchet absolut superb de trandafiri roz și roșii. Am căutat să văd dacă buchetul era însoțit de un bilețel, dar nu am găsit nimic. Nu avea cine să-mi trimită acele flori, așa că am fost 100% sigură că fusese o greșeală și că au fost livrate la adresa greșită. Dar am decis să mă bucur de acel buchet minunat. Am desfăcut trandafirii și i-am pus într-o vază cu apă pe măsuța din fața canapelei. În timp ce mă relaxam cu acea ceașcă de ceai cald în mână, priveam trandafirii și îmi spuneam în gând cât de norocoasă este femeia la care trebuia să ajungă de fapt acești trandafiri. Cu siguranță și bărbatul care stătea în spatele acelui buchet era unul minunat. Obosită după acea zi, am adormit. M-am trezit a doua zi, am mers la muncă și apoi acasă. Însă când să mănânc, am auzit din nou acea bătaie în ușă. Când am ieșit, la ușă stătea curierul. Îmi adusese un alt buchet de trandafiri absolut splendid. L-am întrebat de la cine este, însă mi-a spus că nu știe și că el doar livrează comenzile și atât. Am luat florile, apoi am intrat în casă și am căzut pe gânduri. Nu putea fi o coincidență. Dar cine să-mi trimită mie flori? Nu am reușit să aflu. Trecuseră 2 luni de zile și zilnic primisem acel buchet minunat. Începusem să cred că fostul meu partener realizase ce greșeală făcuse că m-a pierdut și florile erau o modalitate de a mă recuceri, însă s-a dovedit că nu era așa. Trecuseră 9 luni, iar eu încă primeam buchetul zilnic. Mă obișnuisem să le primesc. Acele flori îmi făceau fiecare zi mai frumoasă, îmi încântau privirea și mă bucuram tare mult cu parfumul și frumusețea lor. Însă eram foarte curioasă. Îmi doream din tot sufletul să aflu de la cine sunt. Nu înțelegeam de ce acel bărbat nu îmi spune cine este. După cele 11 luni în care am primit acel buchet de trandafiri, pur și simplu simțeam că m-am îndrăgostit de acel bărbat care îmi trimitea zilnic flori, chiar dacă nu îl cunoșteam. Un gest atât de frumos, făcut atât de multe zile la rând, mi se părea pur și simplu uluitor. Începusem să cred că știu cine este în spatele acelui buchet de flori, deoarece într-o zi, colegul meu de la muncă mi-a adus o cafea și un corn, iar pe paharul acesteia era desenat un trandafir roșu. Atunci l-am privit și i-am zâmbit. Colegul meu era cel care îmi trimitea florile. L-am îmbrățișat strâns și i-am spus că îi mulțumesc pentru gestul minunat și pentru tot ce m-a făcut să simt. Însă el era foarte surprins. Atunci a îndrăznit să mă invite să luăm masa în oraș. M-am pregătit, mi-am pus o rochie roșie foarte elegantă, mi-am dat cu un parfum fin
și mi-am pus pantofii cu toc. Eram atât de fericită încât nu puteam descrie în cuvinte. Mă întâlneam cu bărbatul care timp de 11 luni și 3 săptămâni îmi trimitea zilnic un buchet de trandafiri. Am ieșit cu el în acea seară, am râs și am povestit, însă parcă inima mea nu era totuși împăcată. După ce m-a condus acasă, i-am spus: îți mulțumesc tare mult pentru tot acest timp în care mi-ai trimis zilnic acel buchet de trandafiri. Atunci colegul meu m-a privit și m-a întrebat: trandafiri? Despre ce buchet de trandafiri vorbești? Cei pe care mi i-ai trimis zilnic până acum, timp de aproape un an, i-am spus eu. Dar nu am trimis niciun trandafir, mi-a spus el. Atunci am realizat că făcusem o greșeală. Nu era el cel din spatele florilor minunate. Am încheiat seara, iar apoi am căzut pe gânduri. Obosită, am adormit, iar a doua zi nu am mai primit buchetul de trandafiri. Nici a treia zi, nici a patra zi. Însă în a cincea zi de muncă, am aflat că șeful meu avusese un accident destul de grav și era internat de 4 zile în spital, inconștient. Am mers repede la spital, am rugat asistenta să mă conducă în salonul său, iar când am ajuns la el, am început să plâng. L-am luat de mână și i-am spus: domnule, vă rog din tot sufletul să vă faceți bine, căci îmi lipsesc tare mult trandafirii de la dumneavoastră. Am înțeles mult prea târziu că șeful meu era cel care îmi trimitea acele minunate buchete. Cum fusesem atât de oarbă oare? El era cel care îmi zâmbea mereu, cel care mă încuraja și care îmi spunea mereu să cred în mine. Cum am putut să nu văd asta? Din acea zi, nu am mai plecat de lângă patul lui. Mă rugam zilnic să-și revină, iar Dumnezeu m-a ascultat. În timp ce îl țineam strâns de mână, a deschis ochii. Nu îmi venea să cred. L-am îmbrățișat strâns și i-am spus: te iubesc din tot sufletul meu. Îmi pare rău că mi-a luat un an să aflu că tu ești. Nu avea încă putere să vorbească, dar în zâmbetul și în privirea lui am văzut totul. Dacă ai ajuns până la finalul poveștii, lasă o inimă în comentarii și asigură-te că ne urmărești.